Imposter, căutăm cu Oros, Polixel, pe Vinted, căutăm chestii. Și eu am găsit bălegar de vacă, oaie putred. Și eu să-i cumpăr la bunica, cred că îl bag la favorite. Bun, Oros, zi-ne tu ce ai găsit acum. Stai un pic că eu trebuie să-mi pornesc și eu filmarea. Stai un pic. Ok. Dar am zis și tu Bă, de... ce-i Iisus Hristos? Zic că pornește înregistrarea. Stai, Bă, dar zici că căutăm astăzi căutăm cu David Tămășanu, sau nu cu Tămășanu, căutăm chestii și Tămășanu a găsit bălegar. nu zic așa. Bun, bă, hai că așteptăm să se apă. Stai un pic. Mama! Mi-a răspuns ăsta cu bălegarul. Vezi că o să filmez, să nu mă deranjezi. No, stai, mă, că pornesc, mă. Au zis că în Craiova. Bă, mi-a răspuns ăsta cu bălegarul. Bă, dar nu mă lasă, nu să... Bă... What? Bun, bă, atunci dacă nu-ți lasă să pornească înregistrarea lui video și facem cumva să îi punem perspectiva lui. Am găsit... Nu să pornesc. Bă, deci eu am găsit trambulină perfectă la 500 lei, eu cred că o cumpăr acum. Bă, dar nu mă lasă să pornesc. Salutare! Vreau trambulină acum. Stai, mă, că mă lasă, mă pornesc și eu. Să nu zici nimica. Stai că zic eu când. Bun, salutare, prieteni! Astăzi eu cu David Tămășan vom căuta produse. Eu voi căuta pe Vinted, Tămășan pe OLX. Hai să-l lăsăm să zică și el ceva. Bun, bă, deci prima oară am găsit un balegar de vacă, că vreau să cumpăr la bun îngrășământ și acum am găsit o trambulină la 500 lei perfectă stare și cred că o cumpăr, că am scris la vânzător: salutare, vânzătorule, vreau acum trambulină. No, bun, așa vedeți, mamă, tem 1 metru de ăsta de... Eu cred că... Hai să facem o ofertă. Bă, hai să-i facem la ăsta. Uite, o băgăm la 1 leu. Nu ne lasă. Uite, băgăm la 5. Bunica, dă-mi o bomboană să bag polic la 50 de bani. Dă-mi o bomboană. Bun, i-am făcut ofertă la 19 lei. Să vedem, Dumnezeu cu mila. Dumnezeu cum le-au zărat. O bomboană, eu acum am bag polic o bomboană. Ai găsit? Mamă, minion. Bă, deci am luat o bombonă și acum știți ce fac, bă, abonaților și abonaților? O pun într-un pachet, aici o pun la bombonă să dau astea la o parte să nu se vadă și îi fac o poză și o pun pe OLX. Mamă, am găsit fantobe, bă, deci vreți să scriem, dar trebuie să dați tot subscribe și la mine și la Tămășa, nu ai. 1, 2, 3, ați dat like și subscribe, bravo, scriem la fantome. Vezi, vedem. Bă, deci eu Bun. mi-am pus poză la Scriem bombonă. bună ziua. Bună. Am pus poză la bombonă. Stai. Ia, scriem bună seara. Bun, trimitem. Aș dori fantomele. Aș Este o bomboană. Bomboană cu lămâie. Aș dori fantomele, bun. Așa. Bun, așteptăm. Ce preț să-i pun? 50 bani? Bă, nu, pune 1000 de lei. După că mă ceartă mami după. Dar de ce? Că după nu mai mă lasă la admină, bius, omule. Ok, facem vlog apropo de la admină, bius. O pun gratuită. Brin rotor pe aici.
Iar am crezut că autoprelungire. Bă, dar ăsta mi-a fost locația în stână. Bă, pe acolo stau bunicii mei, dacă vrei să o iau eu. Păi vină la buni acum să o dau și eu dai gratuit la cineva. Bă! Am găsit eu de ăsta, de te joci, dar arunci cu el ca disperatul. Bă, ce fantomă șmecheră, așa. Gata. M-am gândit aici o doamnă care și-a pus față de aia gen zâmbitoare. Hai să ne căutăm o mașină pentru până când... Bomboană la vânzare, am pus bomboană la vânzare. Mașină? Bă, deja mi-o... Uite, pe benzină! Deja mi-a răspuns unul cu la bomboană. Deci mașină pe benzină. Eu caut avion transport. Bă, am scris să-mi dea ăsta, mașină pe benzină și mi-au dat. Bă, am găsit transport Evan Week cu pentru aeroport 1 leu. Mamă, ce șmecher. Să cumpăr să mă duc în Olanda. Ăsta care a scris, vreau acum mingea magică, a scris cumpărați și eu o trimit. Îi scriu nu. Nu, scrie, o cumpăr și de fapt tu nu o mai cumpări. Îi scriu nu. Bă, caut bomboană magică. Nu, trimite. Deci dacă nici asta nu merită un like și un subscribe, eu nu știu ce mai merită. Telecomandă Samsung. Gata, îi zic, vreau acum telecomanda, ți-o cumpăr dacă e pe gratis. Ia, produse la 1 leu, hai să vedem. Produse la... Bă, eu caut cuie să mi le bag în cur. Deci am găsit monedă de asta la 24. Mamă, câte haine de prunci, dar murdare. Bă, cred că încă... Bă, măruț, mărgăritarea ce pruncă am găsit. Bă, cred că îmi cumpăr 20 de cuie la 1 leu să mi le bag în cur. Mamă, bă, de michi. Nu, hai să vedem. Ce mai este pe aici? Cuie. Uite, bă, șervețele în formă de bani. Cumpărele. O să fii bogat. Gen în formă de 500 de euro. Hai, bă, nu vreau să mă cuie care să mi le bag în cur. Ești la bubu dacă te cheamă David Tămășan. Nu, ești la bubu dacă vrei să-ți bagi cuie în cur. Ba nu, deci toți abonații sunteți la bubu dacă nu dați like și subscribe. Dacă nu dați like și subscribe la mine sau nici like și nici subscribe la oră, sunteți la bubu. Ești la bubu dacă mănânci Nutella în timp ce chelești. Mi-a scris un abonat în comentarii că fix asta făcea. Da, fix. Bă, cred că tacă orangutanul. Cu tacă uraganul. Bă, eu cred că caut Lamborghini Huracanul al lui Țancă Uraganul. Lamborghini Aventador. Mamă, bă, dar vreau să-mi găsesc și eu ceva. Bă, de Harry Potter. Am găsit câine la 45 de lei. Bă, cred că îl cumpăr. Bă, am găsit cercei în formă de la bani la mașina de spălat.
Bă, și ce cred că caut eu? Ce? Bikini. Da, mă, stai cu minte. Bă, și vezi că îți trimit poză. Da, mă, vrei să-ți dau bloc? Nu vreau. Mamă! Bă, dă-ți în formă de Philadelphia. Sau ce, domne? Dacă mi lasă la 9, dacă lasă la 8 lei. 8 lei. Prăjitură măgură caut. Măgură. La de ce facem numai icone? Conia ăsta. Vezi? Ce de ce câine drăguț am găsit. Achita la 500 de euro. 500 de euro un câine. Da, nu, ce vrei? Ce vrei de la câine? Îi zic, bună ziua, aș putea să cumpăr câinile. De unde sunteți? Din America? Ia, mă, dă ăsta cu... Bă, este o poză aici când e făcut la câine și în spate este o măță care este lesă. Mamă. Ce ai, mă, își plimbă și eu mămâța în lesă. Da, mă, să plimbi măța cu lesa. Ce așa e normal. Da, normal, pe n-ai, bă, da. Da, așa e normal. Bă, dar săraca pisică, bă, cum vrea să stea acasă și la plimbată cu lesa. Mama, am găsit albinuță. Bă, știi ce cred că caut eu? Stop de albine. Am scris din greșeală atup. Mamă, ce șmecherește. Stop. Aici este un stop de albine care scrie, stupind de albine. Stupind. Stai, știi ce caut? Stai, ce să caut? Pietre de vânzare. Pietre. Ce să faci cu ele, să mori? Pietre. Nu, hai. Băi, am scris pietre. Am găsit albine. Îi zic, bă, omule, vreau albinele acum că vreau să mor, că nu știu ce are un coleg cu mine și vreau să mă omoare albinele. Bă, deci să vă spun, legat de jocuri, pe Stila Brainrot am făcut cu ăsta am făcut trade, i-am dat 6-7, că mi-a dat vreme și el mi-a dat Cicletera. Cel mai bun trade ever. Da, bă, ești bucuros, mă, te mai întreb o dată că ai ăsta, Cicletera. 6-7. Cicletera. Bă, am găsit albine la 5 lei. Bă, moraci. De ce, mă? Da, aia. Bă, am găsit, vând sobă teracotă la 600 de lei și știi cum se numește satul în care au pus anunțul? Cum? Berghesau mic. Mamă, ce șmecher sat. Bă, care găsă, mă? Bă. Nu stai așa. Bă, nu cred. Bă, vând familie de albine la 10 lei. Bă, ăsta e la 1 kilometru de mine și vinde albine la 10 lei. Ăsta e la 1 kilometru de mine. Bă, chiar. Da, mă, să cumpăr, bă, albine. Băi, am scris la una bună ziua, aia mi-a scris bună. Bă, deci, și cum o zis descriere, familia de albine cu măta transbat cu măta. Bă, caută tricicletă. Bă, deci să vă spun, înainte să porni clipul, bă, deci am căutat scuter electric și era acolo trigliletă electrică. Am scris trigliletă. La descriere. Un glonț. Hai de capul meu. Bă, caut glonț de pistol. Bă, mai bine cauți direct pistol. Bă, da, chiar. Nu m-a uitat, prieten, ce poți găsești Budget Night.
Pistol modificat cu recul 20, bă, ăsta are șoc mare, bă, 1900 de lei să-l cumpăr. Pistol! Băi! Opa. Stai. Bă, am găsit pistol, tată, mini-jet, stare perfectă cu măta. Mamă. Bă, mie nu... Bă, pistol adevărat. Bă, eu am găsit aici, știi ce am găsit, mă? Am găsit pistol cu bile pistol cu bile de caca. Pistol adevărat. Nu de la chinezăi. Bă, am găsit pistol cu de biluțe de câine. Bă, dar nu dă-mă pistole reale, bă, dar nimeni nu vine pistole. Bă, vrei Ce, dacă eu vreau să-mi iau un pistol. Bă, am găsit pistol cu biluțe de caca de câine. Da, fix. Bă, dați biluțe negre. Bă, da, deci aici nu vinde nimeni. Bă, hai să vedem cine ne mai scrie. Deci... Bă, știi ce cred că o să caut? Ce? iPhone 1. Mamă. iPhone-ică! Nu cred, iPhone 1, bă, e cât degetul meu iPhone 1, efectiv. Bă, au scris la adus, bă, o să te spargi de râs. De plâns. Nu, o să te spargi de râs, vrei să-ți spun. Ce? Hai, bă, aici, bă, că se dă telefoane. Stai, bă, vreau să negociez. Am găsit partea aia de la, știi tu ce, de la partea de la picioare, am găsit să te acoperi. Ai, ce tântălău ești. Cumpără? Nu cumpăr, bă, că e 300 de lei. 300 de lei. Ești kilot. Da, bă, și kilo 300 lei. Da, ce? Au aur, bă, ei. Da, nu știu. Și au acolo la boxer și au acolo la banda lor cere 7. Oh, cumpără. Uite, scriem gunoi. Ghenă de gunoi scrie. Gunoi. Gata. Am găsit! Așa e leu. Și-am găsit mașină de gunoi. Da, cât? Nu știu, nu am uitat. Am găsit GTA Online pentru Xbox-ul de modelul meu. Eu am GTA, deja nu mai trebuie. De cât costă? Cât? 10 lei. Bă, eu mi-am cumpărat GTA cu 100 de lei. Vrei să-l cumpăr, ți-l dau ție, că asta și e multiplayer. Da, a meu e multiplayer, GTA. Nu, bă, e offline, e de la singur. Multiplayer. Bă, acum am găsit GTA la 5 lei. Da, când am fost cu mașina pe plajă, o mașină s-a băgat, un om s-a băgat cu mașina în mare, nu, ăla a fost bot, nu-i multiplayer. Bă, dar se întâmplă când să se mai bate botul cu mașina în mare. Da, fix. Bă, am găsit Xbox la 1 leu. Da, fix, la 1 leu. Că nu m-am la 160 de lei, 160 de lei. Ce? Xbox. Ascultăm tung sau... Bă, nu pot să cred! Primul Smart Pro telefon care poți să-ți instalezi ca PS-ul, nu mai poți să-ți instalezi GTA la 500 de lei. Îl cumpăr, nu? Scrie dacă lasă la 300 de lei sau la 30. Bă, fraților, bă, abunaților, dacă ne strângem la videoclipul ăsta 1000 de like-uri sau de abonați, de ce vreți, oricum, eu cumpăr telefonul ăsta dacă mai e disponibil. Dacă nu mai e disponibil, mai caut și dacă ne strângem, cumpăr unul.
Mamă, sticlă cu tung saur. I-am scris asta. Salut, mai este disponibilă consola? Bă, trebuie să o bag, bă. Deci dacă ne strângem la clipul ăsta, dacă ne strângem maxim 1000 de like-uri sau 1000 de abonați, eu vă promit că îl cumpăr dacă mai e disponibil. Ok? Acum hai să mergem mai departe la căutare. Stai, mă, că eu vorbesc. Bun, și în încheiere vreau să încheiem cu acest tung saur. No, bun, îi facem o ofertă de... Bă, din greșeală am căutat Stai un pic. Am făcut o ofertă de 20 de lei. Bun, cam atât a fost cu acest vlog. Sper că v-a plăcut. Vom mai face vloguri cu produse de pe Vinted. Bun, nu uitați să dați un like, o abonare dacă vreți să mai facem și pa, pa. Pa! Gata! Bun, bă, eu mai țin un pic, bă, și de încheiere o să căutăm, ce să căutăm? Din Toros un exemplu ce să caut. Un căcat. Căcat de câine. Bă, pentru încheiere am să caut Nintendo și dacă costă maxim 100 de lei, promit că îl cumpăr mâine. Da. Bun, nu mai căutăm nimic, de fapt, cam acesta a fost clipul. Mai facem și partea a doua dacă ne strângem like-uri, te rog, abonează-te și dă și tu un clopoțel la abonare, dă un like și ne revedem la partea a doua. Pa, pa!